Bună, bună! Doar ce mi-a ajuns coletul Pharmacy și aș vrea să vă prezint și vouă ce mi-am comandat eu aici. Haideți să vedem. Nu prea vrea să se desfacă. Acesta este. Avem o folie de protecție, o factură, avem 3 parfumuri Tonteria. Luna aceasta sunt la reducere, 2 la preț de 3 parfumuri la preț de 2. Așa. Avem aici kitul de bun venit. Da, un catalog Pharmacy și un parfum primit cadou împreună cu kitul de bun venit. Așa. Mai avem un ruj, tot venit cadou. Un rimel tot cadou și încă 2 produse cadou, deoarece este prima comandă și avem 4 produse cadou. Plus, la kitul de bun venit avem un parfum gratuit. Așadar, dacă și tu dorești să încerci produsele Pharmacy, te aștept să-mi lași un mesaj în privat. O zi bună!